Suntem în prezența lui Dumnezeu, El este atotputernic și despre asta vrem să cântăm astăzi, mai ales acum la primul cântec, care spune Adonai. Și aș vrea să vă întreb, știți ce înseamnă Adonai? Vă rog frumos. E voie să-mi spuneți că e o întrebare. Știți ce înseamnă Adonai? Că ar fi aiurea să cântăm și să nu știm ce cântăm. Înseamnă Domn, Stăpân, Suveran. Și se folosește, și evreii nu folosesc cuvântul, numele lui Dumnezeu, numele personal al lui Dumnezeu, Yahweh, pentru că ar fi un păcat pentru ei să nu ducă numele Domnului în deșert, să nu ia numele Domnului în deșert. De aceea ei, chiar când văd scris în Vechiul Testament Yahweh, ei spun Adonai. Deși văd un lucru, ei spun altceva. Iar astăzi suntem invitați în prezența și în sala de tron a lui Adonai, a Dumnezeului Suveran. Așa că vă invit să vă ridicați în picioare și să dăm slavă și glorie celui ce o merită din toate punctele de vedere.
convinși de asta, că El este suveran și fiind prezent aici, sufletele noastre ar trebui să sară în sus de bucurie. De fapt, ceea ce facem noi aici, totul este despre Dumnezeu, corect? Nu despre tine, nu despre mine. Nu numele meu, ci numele Lui. Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că Domnul Iisus, în noaptea în care a fost vândut,
În timp ce încă mânca ucenicii săi, Iuda părăsise. Iuda se dusese ca să aducă garda și Iisus, în umilință, a luat o câine. Și după ce a binecuvântat, a frânt-o și a dat-o ucenicilor zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Apoi a luat un pahar și după ce a mulțumit lui Dumnezeu, li-a dat zicând, beți toți din el, căci acesta este sângele meu. Sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți spre iertarea păcatelor. De o sfântă de acum încolo nu voi mai bea din acest rod al viței până în ziua când îl voi bea voi nou în împărăția Tatălui meu. Doamne Iisuse Hristoase, stăm înaintea Ta, în prezența Ta și ne uităm la această pâine și ne aducem aminte de seara aceea. O seară memorabilă, seara în care ai luat o pâine, o pâine în timpul săptămânii azmine. Cine ar fi crezut? Și totuși, Tu ai comandat asta. Doamne Iisuse, ai luat pâine, ai frânt-o, ai binecuvântat-o, ai dat-o ucenicilor. Și ucenicii au înțeles ce făceai Tu. Noi înțelegem poate mai mult decât ei astăzi. Și suntem și rămânem umiliți de faptul că Tu, câteva ore înainte să mori, ai inițiat acest nou legământ. Te rugăm să binecuvântezi această pâine, să ne binecuvântezi și pe noi. Și odată cu binecuvântarea Ta, această binecuvântare să se multiplice în noi și să meargă spre ceilalți care nu Te cunosc pe Tine. Îți mulțumim. Amin. Domnul Iisus Hristos a luat pâinea și a frânt-o și a dat-o ucenicilor, unul la dreapta, altul la stânga. Apoi, din mână în mână, ucenicii au luat pâinea, luat și au dat-o mai departe. Același lucru vrem să facem și noi, dar după rânduiala pe care Apostolul Pavel a hotărât-o în Corint, așteptați-vă unii pe alții. Luați loc și medităm împreună în continuare la Cuvântul lui Dumnezeu și la ce a făcut El pentru noi.
trăit și părăsit de oameni, om al durerii și obișnuit cu suferința. Era așa de disprețuit încât îți întorceai fața de la ea. Și noi nu l-am băgat în seamă. Totuși, El suferințele noastre le-a purtat și durerile noastre le-a luat asupra Lui. Și noi am crezut că este pedepsit, lovit de Dumnezeu și smerit. Dar El era străpuns pentru păcatele noastre, zdrobit pentru rădălegile noastre. Pedeapsa care ne dă pacea a căzut peste El și prin rănile Lui suntem tămăduiți. Ridicăm și după cum a spus Domnul Iisus, Mântuitorul nostru, luați, mâncați, acesta este. Doamne Iisuse, ne aducem aminte și de sângele Tău, atât de prețios, care a curs pentru a ispăși păcatele noastre, pentru a ne răscumpăra, pentru a ne da viață veșnică, pentru a ne oferi iertarea păcatelor. Îți mulțumim pentru acest vin care ne aduce aminte de sângele Tău, de sângele care a fost curs, de sângele care a fost cauzat să curgă. Îți mulțumim pentru că acest sânge aduce iertarea păcatelor noastre și te rugăm ca în momentele acestea să ne vizitezi cu harul Tău. Te rugăm, Doamne, să te înduri de viețile noastre. Niciunul dintre noi nu am putea spune că merităm să luăm parte la această masă și totuși Tu ne accepți în împărtășia Ta. Și asta o faci pentru că sângele Domnului Iisus Hristos a curs pentru fiecare dintre noi. Te rugăm să binecuvântești acest vin, să binecuvântești și viețile noastre și noi lăudăm numele Tău cel de Tău Sfânt. Amin. Luați loc. Și între timp o să vină și paharul la fiecare dintre noi și cu siguranță când ați auzit cântarea instrumentală dinainte, parcă va veni să cântați. Este? Ei bine, o cântăm. Haideți să lăudăm pe Dumnezeu și să spunem și noi după această cântare și după ce luăm vinul, o să avem un timp de rugăciune sub inspirația jertfei Domnului Iisus Hristos. Mai sus de oameni și de împărați, mai sus de toate pe care le-ai creat, mai sus de lume, mai sus de înțelepți, Tu ai fost, rămâi în veci de veci, mai sus de tronuri și împărății, mai sus de-a lumii mari minunății, mai sus de
Pentru că știm că mai înainte de veșnicii, Dumnezeu Tatăl ne-a ales în Iisus Hristos. Cu siguranță versurile acestei cântări sunt adevărate. Te-ai gândit la mine. E adevărat că numai doar la mine, dar la fiecare dintre noi care putem spune și cânta astăzi, la mine. Ne ridicăm și dăm onoare acestui timp în care celebrăm moartea, învierea și revenirea Domnului Iisus Hristos. Pentru că El și-a jertfit sângele Lui și acest pahar ne aduce aminte de sângele legământului cel din nou care s-a vărsat pentru mulți spre iertarea păcatelor și între acei mulți ești și tu, sunt și eu, slăvit să fie Dumnezeu. Vestul din El. Aștept să se întâmple ceva să schimbe azi viața mea. Te văd cum cobor numele și tot pot să se atingă de haina ta. Tu ești cel ce face minuni și știi răspunsul meu e în mâna ta. Rapid mă apropii și mă închin și te-am spun cu vocea mea, Doamne, dacă vrei, să mă atingi cu mâna.
Despre asta cântăm și cântăm cu toată pasiunea. Nu-i vânt și nici laudă ca tu să poți fi descris și nimeni altul nu-i sfânt și nimeni altul atât de necuprins. Tu ești Dumnezeu glorios, glorios. Tu ești chiar lumina, tu nu poți să fii înfrânt și nimeni altul nu-i sfânt și nimeni altul nu este înălțat. Tu ești Dumnezeu glorios,
Ok, voi ziceți Iisus Hristos este Domnul și zic eu amin. 3 și. Iisus Hristos este Domnul. Amin. Acum zic eu și ziceți voi. Iisus Hristos este Domnul. Amin. Parcă e altceva. Fața Regelui ne smerim, aducem jertfele ne sfințim. Toată din Duhul Tău peste popor, lasă să curgă acum al Tău izvor. Revărsarea Ta cu undele, de bucuria Ta să o vedem. Vino și umple-ne cu slava Ta, să lumineze noi iubirea Ta. Glorie îți cântăm, doar pe Tine te onorăm. Ducem inima Ta, jertfă vie pe altar. Revărsarea Ta cu undele, vrem bucuria Ta să o vedem. Vino și umple-ne cu slava Ta, să lumineze noi iubirea Ta. Glorie îți cântăm, doar pe Tine te onorăm. Ducem inima Ta, jertfă vie pe altar. Sfânt ești Tu, Iisus, Sfânt ești Tu, Iisus, vrem să Te laudăm pe Tine tot mai mult. Sfânt ești Tu, Iisus, Sfânt ești Tu, Iisus, vrem să Te onorăm pe Tine tot mai mult. Sfânt ești Tu, Iisus, Sfânt ești Tu, Iisus, vrem să Te laudăm pe Tine tot mai mult. Sfânt
noștri au depus un efort, după cum ați văzut, destul de mare. Și asta într-un timp foarte scurt. Și asta în timp în care David face curs de germană. Asta probabil că va fi ultima duminică cu noi, peste vară se duce acasă, dar din toamnă revine, că e student. Timi învață, în marți are examen la facultate. A dat și el din timpul lui. Mircea, la fel. Deși a avut multe de făcut, totuși a venit și la câte repetiții au avut. Alex, nu mai spunem, a fost pentru mine o revelație totală când am văzut. A fost excelent. Ieri vorbind cu Alex, mi-a spus că se simte în mijlocul nostru ca în cadrul unei familii. Pentru prima dată în biserică. Și am zis, wow! Și în câte biserici ai fost? A zis, 3. Oh, ok! Are sens. Ne pare bine că te simți ca în mijlocul unei familii și vrem să fie așa. Andreea, spre finalul iar școlii, a dat și ea din timp, deși parcă a fost mai ușor acum spre final. Și, după cum ați văzut, singurul care a fost nou între noi este Robi. Robi vine din Brânul. De fapt, vine din Ploiești. De la Harvest Metanoia Ploiești. S-a dus cu serviciu Brânul și dorința lui este să-L slujească pe Dumnezeu. Așa că hotărârea lui este ca cel puțin de 2 ori pe lună să vină și să fie împreună cu noi la închinare și să slujească. Așa că, slavă Domnului, să... Robi, nu este binecuvântezi în tot ceea ce faci acolo. Robi are planuri mari de căsătorie și probabil că pe la anul o să îl vedem și în postura asta. Așa că mari sunt planurile lui Dumnezeu și fiecare dintre noi suntem parte din acel puzzle. De data aceasta vrem ca tinerii să introducă un cântec nou, un cântec pe care vrem să începem să-l cântăm la închinare. Așa că de duminica asta o să-l tot auzim și o să-l cântăm. O să-l cânte în engleză și în română și de ce nu? Așa o să-l cântăm și noi la închinare. Așa că sigur unii dintre voi îl cunoașteți, nu e un cântec vechi. Și dacă îl cunoașteți, haideți să ne ridicăm și să lăudăm pe Dumnezeu și să cântăm împreună. Wait
Atotputernic, El să fie slăvit. Deschidem în cartea Efeseni, la capitolul 2, acolo unde cuvântul lui Dumnezeu vrea să ne transmită lucruri foarte importante. Sper că aveți Bibliile la voi, că le deschideți. Este frumos când auzi sfârșitul ăla, când și toată lumea caută să vadă. Bine că nu căutăm, e în vechiul sau e nou? Asta cred că nu se întâmplă. Epistola lui Pavel către Efeseni, la capitolul 2, începând cu versetul 1. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, în care trăiați odinioară, după mersul lumii acesteia, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii neascultării. Între ei eram și noi, toți, odinioară, când trăiam în poftele firii noastre pământești, când făceam voile firii pământești și ale gândurilor noastre și eram din fire copii ai mâniei ca și ceilalți. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har sunteți mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești, în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a harului Său, în bunătatea Lui față de noi, în Hristos Iisus. Amin. Tată, îți mulțumim pentru timpul acesta și pentru acest text care ne va servi ca cercetare pentru sufletele noastre. Te rugăm să binecuvântezi cuvântul Tău. Vreau să-l faci mai viu și mai lucrător, mai tăietor decât orice fel de sabie cu două tăișuri. Să pătrundă până în cele mai adânci și profunde cotloane ale vieții noastre, ale inimii noastre, ale gândurilor noastre, ale simțurilor noastre, să ne cerceteze și să ne vorbească. Îți mulțumim și te glorificăm, te onorăm pentru că ești prezent aici în mijlocul nostru. Tată, Fiule și Duhul Sfânt. Amin. Amin. Luați loc. Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre. Care este testul să vezi dacă cineva a murit sau mai este în viață? Deși știi că este undeva aproape de să treacă din viața aceasta. Am văzut chestia asta într-un film. Eu personal n-am făcut-o niciodată. Chestia cu oglinda, nu? Cine a zis? Da, așa e. Iei o oglindă și o apropii de gură să vezi dacă se aburește oglinda. Asta am văzut într-un film, eu nu știu. Cred că e bună metoda, e logică, asta e clar. Însă unii morți se manifestă destul de ciudat. Unii transpiră. Și poate veți zice, de unde ai scos-o și pe asta? Am văzut-o eu, personal. La moartea unchiului meu, unuia din unchii mei, am fost și am participat, era iarnă, era frig, dârdâiai tot și l-au dus, știți cum e în România, cu coșciugul deschis și dintr-o dată pe frunte au început să-i apară broboane de sudoare. Vă dați seama? Eu am văzut chestia asta, ceilalți au văzut și am auzit și ce comentau. Eram puști, eram pitic, nu știam eu prea multe, dar când am văzut aia m-a dat pe spate și mai ales când i-am auzit și pe ceilalți de lângă mine care spuneau, se întrebau, a murit sau n-a murit? Eram în drum spre groapă, vă dați seama? Nu era vorba că mai stăteai, erai în casă și a început să transpire. Eram în drum spre groapă și unii se întrebau, a murit sau n-a murit? Ce ne facem? E mort sau nu e mort? Dacă nu e mort, ce ne facem? Dar cum se poate ca un mort să transpire? Deci numai chestii din astea. Vă dați seama când auzi 2-3 chestii din astea, vorbe de astea îți rămân în cap, mai ales la o vârstă mică, așa mi-au rămas mie. Ei bine, în viața spirituală este cam la fel. Vezi un mort spiritual care transpiră și spui, e viu sau e mort? Ce se întâmplă? De unde știm că un mort e mort și nu e viu? Pentru că Pavel ne spune, voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre. De unde știu eu, Pavel, că sunt mort? Sau de unde știu că sunt viu? Ei bine, Pavel, dorind să transmită această idee și să ne ușureze munca, de fapt el ne dă niște teste pe care putem să le aplicăm să vedem dacă cineva e mort sau e viu.
Dacă este mort sau e viu. Și întrebarea cum testez dacă sunt viu în Hristos, cred că este o întrebare foarte importantă, nu numai pentru tine, dar și pentru cei care caută să știe ce este cu ei, ce se întâmplă cu ei. Și dacă vreunul dintre voi încă are această căutare și această provocare și se gândește profund, mă bucur că ești aici, că putem să ne uităm împreună să vedem ce zice Pavel despre acest lucru. Pavel inventează 3 cuvinte ca să ne dea testele astea. Cuvintele nu existau. Pavel mai face chestii de genul ăsta, mie îmi place mult Pavel, are o gândire tare complexă, tare complicată, câteodată stai și te minunezi 2-3 zile în șir. Băi, Pavel, de unde le-ai mai scos și pe asta? Dar vă dați seama dacă atunci când scrie așa, cum era să-l auzi predicând? Da, asta da provocare. Pavel inventează 3 cuvinte pe care le găsim în versetele 5 și 6. Cuvântul adus la viață împreună cu Hristos, înviat cu Hristos, determinat să șadă cu Hristos. Așa că ați citit, vedeți, dar o să și ne uităm mai îndeaproape asupra acestui text. Pasajul dintre versetul 4 și versetul 7, deci versetele 5 și 6, versetele 4 și 7 sunt ca un fel de sandwich care conțin câteva lucruri, au același lucru la suprafață și de desubt. Și astea din interior, carnea aia e foarte importantă. De ce spun asta? Uitați-vă în versetul 4. Dar Dumnezeu care este bogat în îndurare pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit. Bogat în îndurare, bogat în har pentru dragostea pentru care ne-a iubit. Și acum întoarce și la versetul 7, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a harului său în bunătatea lui față de noi în Hristos Iisus. Aceleași 2 elemente, har și dragoste, har și bunătate. Bunătatea este o formă a dragostei, cel puțin în manualele de teologie sistematică sunt împreună. Așa că Pavel ce face? Ia aceste 2 elemente și pe celelalte 2 și între bucățile astea 2 de pâine ne oferă 3 cuvinte inventate de el ca să ne arate și să ne spună fiecăruia dintre noi cum ne putem testa înaintea lui Dumnezeu. Ei bine, motivul pentru care face toate aceste lucruri, unicul motiv este dragostea lui. În dragostea lui cea mare. Și în dragostea lui cea mare face ceea ce face cu noi, ca noi să devenim un fel de vitrine ale dragostei și ale harului său. De-aia spune aici, să arate în veacurile viitoare, adică în generația asta de astăzi, Dumnezeu te-a salvat pe tine și pe mine ca să pună în vitrină bogăția nemărginită a harului său în bunătatea lui în Hristos Iisus. Vă place? Da? E interesant. Noi nu suntem pe pământ ca să muncim, să mâncăm, să bem, să ne cumpărăm mașini, să ne ducem în concediu, deși le facem pe toate astea. Totul este adiacent. Noi suntem și tu existi pe pământ în secunda asta pentru un singur motiv. Din cauza dragostei lui Dumnezeu care s-a arătat în harul lui și ca tu să fii o vitrină a acestei dragoste, acestei iubiri care s-a manifestat în harul lui. Deci, cred că deja suntem foarte atenți să vedem, ok, Doamne, ce ai făcut Tu ca să-ți manifesti și să-ți arăți, să ne arăți și să arăți în generația aceasta, în veacurile viitoare, adică astea, dragostea și harul Tău. Bun. În primul rând, un prim test pe care Pavel ni-l oferă este observat aici în versetul 5, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Și dacă ai fost atent și la versetele dinainte contrastează cu acestea pe care le studiem noi acum. Cu alte cuvinte, testul este simplu. Sunt însuflețit de Hristos sau manifest valorile lumii în viața mea? Ce mă animează pe mine cel mai mult? Hristos sau valorile lumii? Și aici Pavel, și vreau să vă uitați în versetul 1. Morți în greșelile și în păcatele voastre. Greșeală este cuvântul deviere sau a călca pe lângă, dar nu pentru că ai greșit, ai alunecat, ci pentru că ai vrut să aluneci, ai vrut să deviezi. Și cuvântul păcat și
păcat de aici este a greși ținta. Cu alte cuvinte, atrăgeai cu arcul la o țintă, dar tu de fapt ai nimerit o altă țintă pentru că ai vrut să o nimerești pe aia. Nu pentru că s-a întâmplat, ci pentru că ți-a plăcut să o faci. Nu ți-a plăcut ținta asta, ți-a plăcut cealaltă. Păcat înseamnă exact asta, să deviezi de la Dumnezeu, de la caracterul și de la natura Lui, să îți placă cealaltă țintă. Nu ținta pentru care ai fost creat. Asta înseamnă păcat. Ei bine, știți ce? Voi erați morți în greșelile și în păcatele voastre, ceea ce înseamnă că erai separat de Dumnezeu și nu puteai comunica cu El. Ai luat o razna, te-ai ratat total și tu nu mai puteai să mai comunici cu Dumnezeu. Așa că ți-ai petrecut viața în prostia minții tale. Păcatul prostește. De aceea Pavel se simte obligat să spună: în care trăiați odinioară, după mersul lumii acestea, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în firea ascultării. Întâi eram și noi toți odinioară când trăiam în poftele firei noastre pământești, când făceam voile firii pământești și ale gândurilor noastre și eram din fire copii ai mâine ca și ceilalți. Aproape că Pavel nici nu răsuflă spunând toate aceste lucruri când se uită la experiența umană. Ei bine, ai de ales Hristos sau valorile lumii. Uitați-vă în versetul 2. Voi care trăiați odinioară, deci trăiați odinioară, umblați în acestea, după mersul lumii acesteia, în conformitate cu epoca în care trăiați. Cu alte cuvinte, v-ați dus viața după standardul și valorile sistemului organizat care e împotriva lui Dumnezeu. Când Pavel folosește cuvântul lume, folosește cuvântul acesta lume pentru sistemul organizat. Un sistem organizat condus de cel rău, care este împotriva la tot ce este evlavios, care respinge orice este din Dumnezeu. Și Pavel zice: astea erau standardele voastre, astea erau valorile voastre. Adică un om spiritual mort, din punct de vedere spiritual, un om mort manifestă valorile acceptabile și ritmul restului lumii. Nici nu se gândește că el există pentru altceva. Se gândește că există doar pentru ce oferă lumea aceasta. Uitați-vă în versetul 4. Citești textul ăsta și rămâi uimit. Rămâi uimit. Și spune toată urâțenia asta a păcatului și dintr-o dată în versetul 4 zice: dar Dumnezeu. Pentru prima dată enunță numele lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu. Ceea ce indică faptul că acțiunea de a ne scoate pe noi din moarte este de unde? Din afară, nu din interior. Că moartea generează moarte, moartea generează moarte și mergeai după sistemul morții, în ritmul morții, spre direcția morții. Și Iisus Hristos dintr-o dată oprește coșciugul vieții tale. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare pentru dragostea Lui cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a adus la viață împreună cu Hristos. Slăvit să fie El! Ne-a oprit și a spus: până aici. Chiar când deviam în mod conștient de la El, eram morți în greșelile, în devierile noastre, când deviam conștient de la El, El ne-a apucat de guler și a zis: te vreau pentru mine. Dar de ce, Doamne? Ai văzut tu ceva frumos în mine? Că tot ce era frumos în mine era atins de păcat. Pentru că trăiam în sistemul ăsta și după standardul păcatului. Ne-a cauzat să fim vii în Iisus Hristos. Orice mort care este adus la viață mai întâi pentru a trăi starea de înviat, să aibă eticheta înviat, trebuie să fie adus la viață. O viață trebuie să fie adusă în trupul lui mort. Trupul în putrefacție, dintr-o dată, are viață. Despre asta spune Pavel aici. Erați morți și dintr-o dată, o viață nouă. De unde? Ce-i cu asta cu mine? Vă aduceți aminte de tânărul din Nain? Probabil că ultimele lui amintiri au fost maică-sa plângând la căpătâiul lui și se rupe filmul. Și dintr-o dată filmul apare din nou. Și, mie mi-a plăcut să-mi imaginez. Pe o targă, purtat de alți tineri, întins cu mâinile așa, înfășurat în toate balsamurile lor și tot ce făcuseră ei,
Și dintr-o dată, de-abia poate să miște capul și zice, ce se întâmplă aici? Că ăștia îi trag ale de pe el și dintr-o dată vede, zice, băi, ăștia m-au îngropat, mă. Și dintr-o dată o vede pe maică s-a plângând de bucurie. Care a fost diferența dintre prima și a doua? O viață care a pătruns în el, care nu era a lui, din exterior. Acum să nu mai vorbim de Lazar, să nu mai vorbim despre fata lui Iair, nu? Același lucru, înainte ca să poată trăi starea de înviat, trebuia să existe un principiu al vieții în ea. A adus un nou tip de viață în noi, Iisus Hristos, și acum lucrăm pentru Dumnezeu, după valorile lui Dumnezeu. Creștem în neprihănirea practică, în sfințirea noastră. De ce? Eu sunt tare și pot. Nu e adevărat. Pentru că există un principiu al vieții care nu ți aparține ție. Dacă poți ceva în lumea spirituală, este pentru că ai fost înlesnit un stil de viață nou. Dacă cineva nu experimentează această viață, e mort și în putrefacție. Mort în devierile și în greșelile lui de țintă. Credeți că Dumnezeu ne-a dat un alt creier după ce ne-a mântuit? Același creier avem, dar avem o altă dispoziție. Credeți că avem alte abilități? Nu. Că după ce am fost mântuit și Dumnezeu m-a înviat, n-am început să văd viitorul, n-am început să am premoniții, n-am început să vorbesc telepatic cu voi. Sunt același. Dar am o altă dispoziție. Am viața care este și a fost în Iisus Hristos. Suntem întorși într-o altă direcție. Există un principiu nou de viață care îmi ghidează facultățile mintale. Eu am aceleași facultăți mintale, dar sunt ghidate diferit. De cine? De viața din Hristos. Bun. Acum vreau să te întreb. De când nu ți-ai mai luat pulsul? Ok, că Hristos a băgat ceva viață în tine, deci trebuie să existe puls. Simplu. Pui mâna aici sau aici și zici, am puls sau nu am puls? Ești viu sau nu ești viu? Ce te însuflețește? Dacă atunci când vorbești despre fotbal, ești însuflețit, dar atunci când vorbești de neprihănirea lui Dumnezeu, nu știi ce să spui. Înseamnă că ești mort. Mort. Dacă, să zicem, ești însuflețit atunci când slujești pe Dumnezeu, iar când mergi la școală sau la serviciu, sunt doar convenții sociale prin care tu îți duci viața asta. Ești? Eu. Nu te însuflețește serviciu și nici școala. Nu îi însuflețește școala nici cum. Ok. Dar hai să zicem că te însuflețește, măcar în fața examenelor. Mamă, ce te însuflețește. Dar dacă de fapt tu zici, știi ce? Ai altă chestie. Ai altă mâncare de pește. Aia nu îmi determină mie veșnicia, ci Iisus Hristos este Cel care mă însuflețește. El a dat viața asta în mine. Atunci înseamnă că ești viu. Ai înțeles ce spun? Dacă neprihănirea, slujirea, maturizarea, sfințirea, evangelizarea, scriptura, închinarea, rugăciunea, acestea te însuflețesc, înseamnă că ai viață din Iisus Hristos. De-aia noi la biserică nu concepem nimic altceva în afară de scriptură, adorare, rugăciune și evangelizare. De ce? Asta ne însuflețește pe noi. Asta ne însuflețește pe noi. Toate celelalte să se ducă. Știți că sunt unele comunități, și nu mă refer doar la biserici, dar unele comunități de prieteni, de cluburi, de asociații non-guvernamentale, bla bla bla. Gândiți-vă la orice fel de comunitate și strângere umană. Sunt unele comunități care sunt însuflețite de altceva. De ambiții personale, de manipulare, de cultul personalității, de bârfă. Hai să-ți mai spun una. Sunt morți. Dacă asta îi însuflețește pe ei, sunt morți. Dar pe tine, care ești creștin, ar trebui să te însuflețească rugăciunea, ajutorarea, evlavia, altruismul, supunerea, dragostea, slujirea, încurajarea prin cuvânt. Ia-ți pulsul să vezi, pulsează ceva acolo în tine. Când auzi cuvântul lui Dumnezeu, wow! Extraordinar! Chestia asta n-am știut. Sau zici, ok, cât mai avem? Un sfert de oră? Și crezi că termină predicant un sfert de oră? Mai ales Cristi Pana.
Viu, mort. Viu, mort. De aceea este ușor să-ți iei pulsul, să vezi ce se întâmplă cu tine. Dacă Iisus Hristos este acela care că zice că am fost aduși la viață împreună cu Hristos, adică nu e singur. Tot ce se întâmplă lui, ți se întâmplă și ție. Tot ce se întâmplă mirelui, se întâmplă și bisericii. El a fost adus la viață, eu am fost adus la viață. Și dacă viața lui, da, într-adevăr a fost una trupească, la mine este vorba de o viață spirituală. Dar mergem mai departe. Interesant testul ăsta, nu? Să vedeți următorul. El ne-a înviat împreună. Punct. Ăsta a dat test. Ne-a înviat împreună. Ce înseamnă asta? Cum testez dacă eu sunt viu în Hristos? Și aici Pavel îmi spune, dacă sunt înviat cu Iisus sau mort în neascultarea mea. Versetul ăsta contrastează cu celălalt din următoarea parte din versetul 2. Observați ce zice, după mersul lumii acesteia, deja știm despre ce e vorba, după Domnul puterii văzduhului, a Duhului care lucrează acum în fiii, care? Neascultării. În fiii neascultării. După conducătorul domeniului acestuia care se numește aer. Ideea este de a fi controlat de diavolul, cred că v-ați dat seama, el conduce domeniul acesta sau puterea văzduhului. El este Domnul puterii văzduhului și el determină un duh de neascultare în copiii lui. Activitatea diavolului nu este doar în aer, ci și în viața oamenilor. Și când e în viața oamenilor, produce neascultare. Un om care nu-L ascultă pe Dumnezeu este mort. De fapt, îți dai seama că e mort că nu-L ascultă. Neascultarea. Acum, întrebarea mea este, observați, zice, a Duhului care lucrează. Nu așa doar ca o chestie de data trecută. Cuvântul lucrează este energeo. Mulțumesc. Energizează. A Duhului care energizează acum fiii neascultării. Ok, neascultarea de unde vine? Neascultarea vine din necredință. Eu nu cred că ce îmi spui tu este adevărat, de aceea nici nu te ascult. Necredința nu este lipsa credinței, ci este o sfidare a lui Dumnezeu. Atenție, necredința este o sfidare la adresa lui Dumnezeu. Nu te cred pe cuvânt, nici nu-mi pasă ce îmi spui. De aia nici nu te ascult. Dar noi vedem în lume doar neascultarea fiilor acestora, ai Duhului care lucrează în ei, da? Deci tu vezi fiii neascultării, dar de fapt mai jos în inima lor trebuie să vezi altceva. Ce? Necredință. Sfidare la adresa lui Dumnezeu. Și versetul 6, revenim la el ne-a înviat împreună cu Hristos. Vorbește despre o înviere pozițională. Știți că învierea reală e mai încolo, o să o prindem. Nu e acum, e mai încolo, când o să primim trupurile de slavă, dar există un tip de înviere pozițională care ne face să trăim ca un înviat. Deci dacă la prima parte Dumnezeu aduce principiul vieții în tine, după aia tu trebuie să folosești viața aceasta. Și perioada asta, sau nu știu cum să zic, partea asta pe care o vede Pavel se numește ai fost înviat împreună cu Hristos. Ce a făcut Domnul Iisus după ce a înviat din mormânt? După ce, fiind în mormânt, a avut principiul acela al vieții și a fost viu. Ce a făcut primul lucru Domnul Iisus? Ce a făcut? Da. A stat de vorbă cu femeile, cu Maria. După aia s-a dus și a intrat buzna peste ucenici. Dar nu înainte ca să intre în vorbă cu alți doi care fugiseră din Ierusalim spre Emaus. Vă aduceți aminte? Destul de mare activitatea unui înviat. Timp de 40 de zile, spune cuvântul lui Dumnezeu, s-a arătat din când în când ucenicilor și le-a vorbit despre împărăția lui Dumnezeu. Ei bine, un om adus la viață nu-și duce viața în cimitir. După ce principiul vieții a intrat în el, el nu zice,
bine că am ajuns la viață. De acum încolo nu o să ies din mormânt. Și după vreo 20 de ani zice, auzi, dar ce-ar fi să ies puțin din mormânt? Și dintr-o dată vede că e înconjurat de cruci și de monumente și zice, băi, parcă e mai bine aici decât în mormânt. Și după aia moare. Tu ce ai fi zis unuia ca asta? Bă, tu știi că era mult mai mult afară de gardul cimitirului? Tu știi că de fapt tu ți-ai limitat viața între mormânt și cimitir? Era mult mai mult afară. De ce n-a ieșit afară din cimitir? Unul care e înviat. Știți că atunci când Domnul Iisus a murit, au înviat câțiva în Ierusalim. Știți că s-au deschis niște morminte și au înviat? Ce au făcut ăștia? S-au arătat celor din Ierusalim. N-au rămas acolo în mormânt. N-au rămas în cimitir. S-au dus și s-au arătat și au vizitat rudele. Vă dați seama ce vizită super faină să vezi că știi că l-ai dus la mormânt și acum ți-a venit la în fața porții. Ce cauți aici? Unul care e înviat nu stă în mormânt. Unul care este înviat este înviat, duce viața unui înviat. Ei bine, cred că este destul de clar ce spune Apostolul Pavel aici. El ne-a înviat împreună cu Hristos și dacă Hristos s-a comportat astfel când a fost înviat, El, Dumnezeu, nu se așteaptă de la tine să te comporți altfel. Viața dusă de Iisus între înviere și înălțare a fost una de descoperire. Vă aduceți aminte că s-a tot descoperit într-una. Lui Toma ce i-a descoperit? Semnele. La cei doi în drum spre Emaus ce le-a descoperit? Scripturile. La ucenici când erau împreună ce le-a descoperit? Că un duh n-are oase și carne cum are el și le-a cerut de mâncare. Aduceți aminte? Tot timpul a descoperit ceva. Ba chiar le-a descoperit planul lui pentru biserică. Așa cum a trimis Tatăl pe mine, așa vă trimis și eu pe voi. Mergeți în toată lumea și faceți ucenici. Totul a fost clar între înviere și înălțare. Cel mort este sub controlul aerului și a Duhului, al Domnului aerului, iar cel viu este sub controlul lui Iisus Hristos. Sub controlul cerului și se manifestă prin ascultare și deschidere. Vreau să te întreb, ți-ai luat pulsul? Ești viu? Cum e? Sunt ascultător de Domnul sau de... Că nu există decât doar doi domni. Unul care e în aer și unul care e în cer. Pe cine îl asculți? Îmi place mult de Pavel că pune problema așa, pentru că el pune de fapt problema controlului. Cine te controlează pe tine? Poate că pe tine te controlează X sau Y. Dacă nu te controlează X sau Y dintre noi, oamenii, te controlează cel rău. Dacă nu te controlează cel rău, mai are vreo 30.000 care sunt gata să te controleze. Că știți că diavolul e unul singur. El nu poate să fie în două locuri dintr-o dată. El lucrează și prin demonii lui. Și cineva tot te controlează. Cum se vede că sunt controlat de cel rău? Simplu. Neascultare, necredință. Știți că neascultarea și necredința arată că tu ești încă în cimitir, în mormânt. Doar o persoană moartă poate să arate necredință, neascultare, neîncredere, nesupunere. De ce? Pentru că este controlată. Este simplu. Dar ascultarea, credința, încrederea, deschiderea, supunerea sunt dovezile învierii. Iisus Hristos le-a arătat când a înviat. Unul care e înviat de Iisus împreună cu Hristos trebuie să facă același lucru. Să descopere, să se lase descoperit. N-are nimic de ascuns. Dacă ai înviat, atunci comportă-te ca unul care a înviat. Trebuie să cauți părtășia bisericii și să manifesti încredere și supunere. Știți că Domnul Iisus asta a căutat primul lucru. Părtășia cu ucenicii. Chiar dacă ăștia închiseseră ușa, Domnul Iisus a găsit o modalitate să intre acolo. Părtășia cu ucenicii. Ești nelipsit de la grupul mic. Înveți cum să te asemeni mai mult cu Iisus Hristos. Asta înseamnă să trăiești ca un înviat.
Pentru că Iisus Hristos a înviat și tu ești împreună înviat cu El. Trebuie să dovedești că ai o viață nouă în Hristos și slujești planului lui Dumnezeu. Depășești. Știți că Domnul Iisus a depășit limita mormântului, limita cimitirului, limita ușilor închise. Depășești limitele tale, limitele propriei familii, propriului tău clan, propriile tale etnii. Depășești totul. De ce? Asta ai văzut la Hristos. Asta face principiul vieții din tine. Un înviat se comportă ca un fel de ciudat din asta, dar e înviat. Trece prin uși, prin ziduri, dar e înviat, domnule. E bine, uite-te în jur, dacă vezi cruci, morminte, înseamnă că ți rosești degeaba viața. Înseamnă că n-ai depășit anumite limite. Iisus Hristos cel înviat zice, hai împreună cu mine, hai în oraș, hai în Ierusalim, hai împreună cu ucenicii. Asta face un înviat adevărat. Dumnezeu este dragoste. De aceea păcatul nu este o neascultare față de o lege. Vreau să fiți atenți. Știu că e cald, știu că e târziu. Vreau să fiți atenți la chestia asta și dacă nu ați înțeles nimic până acum, măcar asta să o prindeți. Păcatul nu este o neascultare față de o lege, deși într-un anumit sens este, dar nu în tot. Ci păcatul este o neascultare față de o dragoste. Deci Dumnezeu este dragoste. O lege, o încalci, ai primit amenda, plătești amenda și ai scăpat. O inimă, o frângi și nu există plată. E adevărat sau nu? Trebuie ca cel cu inima frântă să te ierte ca să existe o plată. Știți de ce am spus asta? Pentru că când Dumnezeu ne-a înviat, a făcut-o din dragostea Lui cea mare. Și El vrea să te vadă pe tine cum te comporți ca un înviat. Ori de câte ori nu te comporți ca un înviat, îi frângi inima. Și nu poți să plătești pentru asta. Nu poți să dai bani la biserică, nu poți să slujești, nu poți să îl faci pe Dumnezeu dator cu ceva, eu știu. Pentru că nu se plătește așa. Trebuie să existe o iertare. Dacă ești unul dintre cei înviați împreună cu Hristos și nu trăiești ca un înviat, dacă în loc de încredere și supunere manifesti neîncredere și neascultare, este timpul de pocăință. Dragostea iartă atunci când există pocăință. E timpul să te pocăiești înaintea lui Dumnezeu. Doamne, știu că nu legea ta am încălcat-o. Am încălcat și am călcat în inimă. Am călcat în picioare inima ta. Nu poți plăti pentru inima frântă a lui Dumnezeu, dar poți să ieși, primești iertarea lui Dumnezeu. Așa că ieși afară din cimitir. Este timpul să ieșim afară din cimitir. Este timpul să trăim în oraș ca niște oameni înviați. Dar dacă simți că neascultarea și necredința te caracterizează, este timpul să ceri lui Dumnezeu să te infuzeze cu viața Lui. Nu mai trăi în devieri și în ratări. Ești responsabil pentru fiecare dintre ele. Roagă-te ca sângele lui Iisus Hristos să ispășească păcatul tău, să ieși din moarte, să ieși din mormânt, să ieși din cimitir. Pentru că afară din cimitir te așteaptă mulți frați și surori. Acum întrebarea este noi, care zicem că trăim în oraș și că am ieșit și suntem vii, suntem gata să-i primim pe cei care vin cu inimile frânte și s-au pocăit înaintea lui Dumnezeu? E o provocare. Când Pavel zice, sunt viu în Hristos, vorbește mai mult decât, ce bine sunt, mă simt bine. Nu. Vorbește despre faptul că un principiu a fost infuzat în mine, vorbește despre faptul că eu trăiesc în stilul acesta de înviat și acum, ultima parte e cea mai tare. Ultimul test. Și să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus. De ce spune Pavel asta? Pentru că ori ești în sfera cerească, ori ești în sfera dorințelor tale. Observați ce spune în versetul 3.
Între ei eram și noi toți odinioară când trăiam în ce? Și când zice în, se referă la o sferă, la un domeniu în care trăiei. În ce? În poftele, în dorințele tale. În dorințele firii noastre pământești când făceam. Adică nu numai că existau dorințe, dar noi împlineam dorințele alea și mai aveam și gânduri care ne ofereau o strategie să împlinim toate acestea. Cei care au trăit o viață de păcat știu ce înseamnă să trăiești în stilul acesta. După dorințele tale, să împlinești dorințele tale, să spui capul și mintea și gândurile la contribuție, numai să-ți împlinești pofta aia, să-ți împlinești dorința aia. Sunt în sfera cerească sau în sfera dorințelor mele? În sfera dorințelor firii noastre pământești, adică acționam în felul acesta, în carne. Este o acțiune continuă, dorințe, gânduri, trăire, dorințe, gânduri, trăire. Și trăirea de alte dorințe, și alte gânduri, și alte trăire, și trăirea... Știți cine întrerupe lanțul ăsta? Iisus Hristos. Slăvit să fie. Ia un ciocan din ăla și sparge lanțul în bucățele. De ce? Pentru că sângele Lui poate să facă asta. Pentru că dacă noi, și noi așa eram din fire copii ai mâniei. Și aici foarte interesant, copii ai mâniei, expresia asta, cuvântul copil înseamnă o relație foarte apropiată cu părintele tău. Când zice copii ai mâniei, înseamnă că cei care trăiau în stilul ăsta, și noi odată, eram la fel, trăiam într-o relație specială cu mânia lui Dumnezeu și nu cu persoana Lui. Copii ai mâniei. Înainte vorbește despre fiii neascultării și acum zice copii ai mâniei. Cu alte cuvinte, noi eram într-o relație de intimitate 100% cu mânia lui Dumnezeu și nu cu persoana Lui. De aceea El ne-a cauzat să stăm în locurile cerești. Să ședem pe un tron lângă Iisus Hristos în locurile cerești. Pavel vorbește despre înălțarea lui Iisus și corespondentul acesteia în viața noastră. Locul sau sfera de acțiune nu mai sunt dorințele noastre, poftele noastre. De-abia aștept să fac asta, de-abia aștept să fac asta, pretențiile mele. Nu. Dintr-o dată toate dispar în locurile cerești. Doar pretenția lui Iisus Hristos mai contează. În locurile cerești doar dorința lui Dumnezeu. Unirea noastră cu Hristos, în Hristos, ne dă dreptul să fim în locurile cerești. Hai să vă dau un exemplu. Să zicem că te logodești cu persoana pe care o iubești și te duci la ea acasă. Dar ea nu e acasă. Dar te duci și îi vizitezi acolo, intri în casă, pac. Există cineva din familia ei care zice, dar tu ce cauți aici? Dacă zice, înseamnă că e o familie degenerată. Pe cum că te-ai logodit și urmează să se căsătorești cu ea? Pune câinii pe tine? Nu, pentru că urmează să te căsătorești cu fata lor sau cu băiatul lor. Faci parte din familie. Știți de ce v-am dat exemplul ăsta? Când Dumnezeu ne-a pus împreună cu Hristos în locurile cerești, asta înseamnă că locurile cerești nu sunt un lux pentru tine și pentru mine, ci o necesitate. Și nimeni nu zice, ce cauți aici? Cine te-a adus mai aici? Auzi, luați-l pe ăsta și aruncați-l. Nu. Faci parte din familie. Ești al casei. Unde? În locurile cerești. Da, Doamne, dar știi că noi mai trăim pe pământ. Poate stați cu picioarele pe pământ, dar inima de aici, de la inimă în sus, totul e în locurile cerești. În locurile cerești domnește Dumnezeu. În locurile cerești există și Satan și demonii lui pentru o vreme. În locurile cerești ne primim binecuvântările. Vă aduceți aminte? Doar am
parcurs, care ne-a binecuvântat cu tot felul de binecuvântări duhovnicești în locurile cerești în Hristos. Efeseni 1:3. Acolo ne primim binecuvântările, acolo avem moștenirea, acolo trebuie să ne exersăm gândirea noastră. În Coloseni 3:2 zice: dacă ați înviat deci împreună cu Hristos, gândiți-vă la lucrurile de sus. Dacă ați ajuns în locurile cerești, exersați-vă mintea și gândurile în cele din locurile cerești. Acolo ne bucurăm de părtășia cu Domnul, acolo vine relația noastră cu Domnul foarte puternică, de acolo primim revelația Lui și citim cuvântul lui Dumnezeu, de acolo trimitem rugăciunile noastre și sunt ascultate. Noi ne rugăm și sunt ascultate rugăciunile noastre în locurile cerești. Toate astea au pasaje, dar nu vi le-am mai dat, eu mi le-am scris aici, foarte interesant. Cu alte cuvinte, chiar dacă trăim pe pământ într-un mod existențial, într-un mod pozițional, noi suntem deja acolo. Oscar Wilde, o minte sclipitoare și o carieră extraordinară, până la urmă s-a prăbușit totul, a ajuns în închisoare și în rușine. Acolo a scris o carte, De Profundis, în care scrie: zeii mi-au dat aproape orice, dar m-am lăsat atras în perioade lungi de indulgență fără sens și senzuală. Obosit să fiu pe înălțimi, în mod intenționat m-am coborât în adâncimi căutând noi senzații. Ca paradox, a fost pentru mine în sfera gândirii perversitatea s-a furișat în sfera pasiunii. Am devenit nepăsător de viețile altora, mi-a făcut plăcere ceea ce mi-aducea plăcerea și am trecut mai departe. Am uitat că fiecare acțiune neînsemnată dintr-o zi banală poate face sau desface caracterul. Și că de aceea se referea la distrugerea lui, dar am încercat să distrugă caracterul. Și de aceea ce face cineva în secretul camerei lui, acela va trebui să-l strige de pe acoperișul casei. Am încetat să fiu stăpân peste mine, nu am mai fost capitanul sufletului meu și nu am realizat asta. Am permis plăcerii să mă domine. Am sfârșit într-o rușine oribilă. Oscar Wilde. Cei care sunt dominați de dorințele firilor pământești vor sfârși mult mai tragic decât atât. Sfera plăcerilor și a dorințelor care înrobesc gândirea este sfera în care trăiesc asemenea unor zombi. Niște oameni care au ideea că trăiesc, dar sunt morți. Noi am ieșit din sfera aia, slăvit să fie Domnul. Tu ai ieșit din sfera aia. În momentul ăsta ești în sfera locurilor cerești. Ceea ce mă îngrijorează uneori este că chiar în biserică fiind, noi putem să trăim în sfera dorințelor noastre egoiste. Și asta e cel mai grav. Asta face să plângem păcatele noastre. În loc să trăim în sfera locurilor cerești, noi trăim de fapt în sfera locurilor dominate de dorință, pretenții, planuri, egoism. Pe oamenii aceștia nu o să-i mai vorbești, nu o să mai auzi vorbind despre dorința lor de a lupta împotriva mândriei, dar o să-i auzi vorbind despre păcatele altora. Nu o să-i auzi vorbind despre păcatele lor. Oho, da, despre păcatele altora. Pe ei o să-i auzi vorbind despre pretențiile pe care le au de la tine, de la mine, dar niciodată nu o să spună, știi ce? Săptămâna asta m-am gândit și mi-am dat seama că pretențiile pe care le am față de mine sunt prea joase. Și uite, m-am gândit, astea sunt pretențiile mele față de mine de acum încolo. Când a fost ultima dată când ați auzit pe cineva vorbind așa? Așa vorbesc ăia care sunt în locurile cerești, care nu mai sunt dominați de dorințele lor. Pe ei nu o să mai auzi vorbind despre planuri care au... Știi, am planificat să studiez Biblia în felul ăsta și uite ce am aflat. Aș putea să spun cu modul cum am întors eu la Dumnezeu? Ei, uite, știi, aș vrea să spun, uite, ce am descoperit în postul pe care l-am avut săptămâna trecută. Nu, dar o să-i auzi vorbind despre semnificația la ce a spus X, ce a făcut Y,
sau ce a gândit Z. Vedeți că sunt două sfere? Sfera dorințelor și a plăcerilor îmi face plăcere. Și sfera în care tu stai și șezi pe tronul lui Dumnezeu împreună cu Iisus Hristos în locurile cerești. Știi ce înseamnă o biserică verticală? Știu că mulți ați început să citiți biserica verticală. A? Știi ce înseamnă o biserică verticală? Înseamnă o biserică unde trăiesc toți în locurile cerești. E simplu. O biserică verticală este biserica în care toți membrii bisericii trăiesc în locurile cerești. Nu e niciunul care mai trăiește în locurile și în sfera dorinței lui pământești. Aceștia sunt supuși domniei lui Dumnezeu în viața lor. Aceștia se împotrivesc diavolului și îl fac să fugă de la ei. Aceștia își primesc binecuvântările de la Dumnezeu și le dau pentru ceilalți. Și spun, binecuvântat este Dumnezeu care m-a planificat înainte de... Noi nu mai vorbim în stilul ăsta, dar așa trebuie să vorbească unul dintr-o biserică verticală. Se gândesc mai des la moștenirea din ceruri decât la lipsurile de pe pământ. Își exersează gândirea explorând locurile cerești și spiritualitatea decât locurile pământești și dorințele. Se încarcă cu revelația lui Dumnezeu și sunt atenți la interpretarea ei. Aș putea să merg mult pe linia asta. Vrei o biserică verticală? E bine, dacă tu ești orizontal, din momentul ăla biserica aia nu mai e verticală. Este necesar ca fiecare dintre noi, și nu numai noi care suntem aici, dar începând cu copiii noștri care sunt la lucrarea cu copiii, cu tinerii noștri, cu noi, cu seniorii noștri, toți să trăim în locurile cerești, împreună cu Hristos. Nu știu, mai trăiți? Ați picat de oboseală? Ne luăm pulsul? Ne luăm pulsul să vedem, mai sunt viu sau nu? Când îți iei pulsul, trebuie să simți că există o nouă viață în tine, că trăiești ca un înviat și că duci viața în locurile cerești. Super! Așa ar trebui să fie. Întrebarea este, Doamne Iisuse, dar de ce ai vrut tu toate astea? Că mai zi o dată că n-am înțeles. Nu puteai să ne lași, adică hai că e fain că ai vrut să ne mântuiești, să ne salvezi de mânia ta. Auzi, Doamne, dar faza aia cu vitrina eu n-am înțeles-o. Mai citim o dată versetul 7. Ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a harului său în bunătatea lui față de noi în Hristos Iisus. De acum ești o vitrină a harului lui Dumnezeu. Suntem vitrina în care generația aceasta poate admira dragostea care determină un har atât de bogat. Atât de bogat încât ai fost adus la viață, atât de bogat încât trăiești ca un înviat, atât de bogat încât ai o poziție pe care nu mulți o au în lumea asta. Asta înseamnă să fii viu în Hristos. Dacă ești această vitrină a harului său, atunci te invit să cânți împreună cu mine cântarea asta. Am pregătit o cântare super care vorbește despre ce înseamnă să fii în Hristos. Și până undeva prin septembrie noi tot o să cântăm pe asta. Pentru că vorbește despre realitatea nemaipomenită a existenței noastre în Hristos Iisus. Și cu siguranță căldura ne-a doborât pe toți. Cu siguranță ai nevoie de puțină trezire, așa că haide să ne ridicăm cu toți în picioare și cântând această cântare să o spunem ca pe o rugăciune. Este o cântare rugăciune. Este o cântare fantastică. Vorbele, cuvintele astea exprimă multe din lucrurile pe care le-am învățat în Efeseni.